În urmă cu un an am renunțat la o funcție importantă și la un job bine plătit pentru un vis. Azi îți spun ce am învățat în 12 luni de libertate, necunoscut și revelații, fără bullshit-uri și fără povești cu zâne și unicorni. Ești pregătit să faci și tu marea schimbare? Atunci fii pregătit și pentru ce îți va aduce ea. Pune-și centura pentru că drumul nu e lin, deloc. Mai rămâne să-ți răspund la final dacă merită sau nu să începi această călătorie. Ca să te ajut să înțelegi mai bine tot ce urmează, am împărțit cele 12 lecții în 3 categorii: despre oameni, despre proces și despre strategie. O să încep cu lecțiile despre oameni și cum se schimbă lumea în jurul tău. Prima lecție este că oamenii nu te apreciază pentru cine ești, ci pentru ceea ce le oferi sau pot beneficia de pe urma ta. Și ghici ce se întâmplă atunci când ceea ce oferi nu mai este gratis sau la fel de accesibil. Dar nu-ți bate capul pentru că asta nu vorbește despre tine. Este despre ei. Tu rămâi focusat să-ți crești constant valoarea. Ca o paranteză, nu vorbesc aici de membrii familiei sau de prietenii foarte apropiați. Vorbesc de oamenii cu care ai fost în contact în mediul de business. A doua lecție pe care am învățat-o este că durează între 3 și 6 luni până când vei fi uitat de oamenii pentru care cândva era important. Dar vei fi uitat. Acceptă asta și focusează-te să îți construiești relații noi cu oameni care sunt aliniați cu noile tale obiective sau care deja sunt acolo unde tu vei vrea să ajungi. Pentru că oricum cei care te vor uita sunt și cei care te-ar fi ținut pe loc. 3. Dacă nu vei avea succes imediat, vei fi lăsat singur ca și imagine publică. Sau, probabil, până când vei atinge succesul. Asta m-a durut cel mai tare. Recunosc că nu am fost pregătit pentru ea. Dar adevărul este că nimeni nu vrea să-și asocieze imaginea cu cineva care nu are succes. Ok, poate doar membrii familiei că ei nu au încotro. Dar pentru ceilalți, alegerea este simplă. A doua categorie cuprinde lecțiile despre proces și despre cum te vei transforma tu. Am ajuns la punctul 4. Îți ia între 6 și 12 luni să afli ceea ce nu știi atunci când începi. Despre tine, despre business și despre piața în care urmează să activezi. Și asta oricât de mult te documentezi sau te pregătești înainte. Acestea sunt lucrurile pe care va trebui să le înveți cel mai repede. Iar ca un sfat din partea mea, dacă ai de gând să pășești pe acest drum al antreprenoriatului, este să începi cât mai repede, pentru că niciodată nu vei fi suficient de pregătit pentru ceea ce urmează. 5. Începe să te educi cât mai repede, pentru că oricum acolo vei ajunge dacă vei dori să faci performanță. Pe cont propriu, cu mentor sau cu diverse programe educaționale, asta depinde doar de tine. Dar important este să aloci constant timp pentru a învăța lucrurile pe care le identifici că ar putea să te ajute să evoluezi mai repede în business. 6. Planificarea crește productivitatea, dacă te ții de ea. Spune cât mai des nu la ceea ce nu este pe lista ta de activități și acțiuni planificate sau nu este aliniat cu obiectivele tale. Îți prezint simbolul meu pentru productivitate că poate te inspiră. 7. Get shit done. Get shit done. Get shit done. Pentru că singurele lucruri care generează real valoare sunt cele pe care le duci până la sfârșit. Decât să țintești către un plan de 10 care să rămână pe agenda sau într-un sertar, mai bine țintești către un plan de 8 pe care să îl execuți de 7, dar pe care să îl duci până la final. 8. Durează mult mai mult să ajungi unde ți-ai propus decât vei putea anticipa. Când te uiți la logo-ul Totul Simplu, ai putea crede că e doar un banal TS, unde mai pui că e și un scris urât. Ca o paranteză, cel care mi l-a făcut nici nu și l-a trecut în portofoliul de lucrări încă, dar are o poveste în spate. El simbolizează un grafic al evoluției corelat cu timpul. Și pot să observ că, deși anticipam de pe atunci că evoluția va fi lentă până la prima creștere exponențială, cu toate astea tot am fost luat prin surprindere de cât de mult timp este necesar până la atingerea primelor obiective mai importante. Recomandarea mea pentru tine este să lucrezi la un mental puternic care să suporte multe șocuri, pentru că vei fi nevoit să treci prin Valea Plângerii, prin Pădurea Regretelor, prin Platoul Deznădejdiei sau, poate chiar mai rău, prin Marea Depresiei. 9. Orice ești nevoit să faci pentru prima oară și ți se pare foarte greu, după ce faci de câteva ori, va deveni ușor. Probabil cu ăsta ar fi fost bine să încep ca să transmit mai mult optimism, dar l-am păstrat ca un bonus pentru cei care au ajuns până aici. Și este exact ca și cu condusul. După primele accidente, îți va veni foarte ușor să completezi amiabila. 10. Nu-ți fie frică că vei fi asaltat de prea mulți clienți și nu vei reuși să oferi calitatea promisă. Asta nu se va întâmpla. Din contră, vei fi nevoit să lupți pentru
pentru fiecare client. Cât de naiv am putut să fiu să cred că voi deveni supraaglomerat astfel încât să nu pot livra suficient de multă valoare fiecărui client. Este exact ca și când nu mergi la sală că îți este frică să nu devii prea mare, peste noapte. A treia categorie sunt lecțiile despre strategie. De ce visul tău trebuie să se conecteze cu realitatea. 11. Nu alerga în prea multe direcții pentru că nu vei ajunge nicăieri. Începe cu produse puține pe care să poți să le dezvolți până la nivelul de cel mai bun de pe piață. După aceea vei avea timp și resursele necesare să-ți diversifici oferta. 12. Adaptează-ți oferta la o piață deja formată, pentru că oamenii cumpără ce vor ei, nu ceea ce vrei tu să vinzi. Îți spun asta pentru că nu vreau să ajungi să faci ca mine. Eu am crezut că dacă voi dezvolta un concept nou, cum sunt tatuajele mentale vizuale, care să te ajute să dezvolți obiceiuri pe care să le folosești apoi în lupta cu obiectivele, oamenii se vor îngrămădi să-l cumpere, iar eu nu o să știu ce să mai fac cu atâția bani. Dar, surpriză, ce să vezi? Fiind un concept nou, nu există piață pentru el, iar în consecință eu am scăpat de problema cu banii. Concluziile mele după aceste luni sunt următoarele. Am reușit să-mi ating obiectivele? Nu. Nu am ajuns nici măcar la 5% din tot ceea ce mi-am propus că vreau să realizez. Dacă voi renunța? Clar nu. Călătoria mea este abia la început. Regret că am renunțat la funcția și la jobul meu bine plătit? Clar nu. Am învățat atât de multe lucruri lunile astea pe care abia de acum încolo voi putea să le pun în valoare. Plus că cel mai important lucru este că am câștigat timp pe care pot să-l folosesc cum vreau eu. De exemplu, am putut să fiu lângă cel mai important om din viața mea atunci când a avut nevoie de mine. La sfârșitul clasei a 8-a și examenul de capacitate și înscrierea la liceu și începutul clasei a 9-a, ceea ce înainte îmi era imposibil și chiar am pierdut suficient de multe momente importante din viața ei pe care nu am cum să le mai recuperez niciodată. Dacă ar fi să contorizez în bani valoarea acestui timp, vorba reclamei, neprețuit. Dacă ai găsit valoare în acest video, distribuie-l mai departe către prietenii tăi și ajută și pe ei să afle. Iar mie, scrie-mi într-un comentariu care a fost punctul care te-a surprins cel mai mult. Voi reveni cu povești și alte revelații din călătoria mea în episoade viitoare, dar până atunci nu uita că totul poate să fie simplu. Depinde de alegerile pe care le vei face